Wayfarer. Taci bă hard din gură, lasă să dea. Nu mi-e sete, nu mi-e foame, când să nu buzele tale. Că mă bag și eu Ai să ceva fac ce niște mă curse. nebunește Iau. Hai că vin după tine. e o poveste. Ei, vină după măta! O, că nu-ți mai fac nimic acum. Când să nu buzele tale. Ai Promit. ceva ce mă nebunește, viața cu tine e o Nu, stau la taxi. Când să nu buzele Dă-i la Wayfarer tău ca să se respawneze. viața cu tine e o poveste. Când să nu buzele tale. Ai ceva ce mă nebunește, Cea mai tare casă de producție fără număr, production. Ice cream, bagă mine! Hai că fac show de ăsta. Vii să mă iei cu taxiul? Da, aștept. Mai faci și tu o poză. Ești gata? Bă, vezi că eu în 2 zile am făcut 100 de poze, așa că liniște. Vezi că am ID 97. Da, așa. 97? Da. Hai. Stai. Dai. Nu sunt taximetriști disponibili momentan. Asta să dau fare. Acum 2. Am dormat un stul doar cu piciorul.